nevoie de viteză, nu e nevoie de angajament, e nevoie doar de gleznă fină. Și de puțină concentrare. A luat cartonașul galben Laurențiu Rus pentru această intrare asupra lui Gicu Grozav. Și el e suspendat. 3 oameni suspendați pentru meciul cu CFR. Mai rămâne ca Bălgrădean să ia galben. Și în rest e meniul complet, nu? Cristea execută. Va fi un șut direct spre poartă. Minge totuși care nu-i creează probleme lui Bălgrădean. Încă 12 minute plus eventualele prelungiri. Cam un sfert de oră până la finalul acestei partide. Iată, execuția lui Cristea a fost foarte rea. Și Dinamo abordează acest final de meci cu o echipă foarte ofensivă. I-a luat ceva lui Platini până să ajungă la tunelul ce duce la vestiare. Practic sunt doi mijlocași centrali, Rus și Tameș. Plus 4 jucători foarte ofensivi, Cosmin Matei, Marius Alexe, Țucu Dean și Marius Niculae. A fost șutul lui Marius Niculae ceva mai devreme. Bornescu trimite în afara terenului pentru că este accidentat unul dintre coechipierii din defensivă. S-ar putea să fie vorba chiar de Sucala, cel care s-a întins acolo pentru a bloca șutul lui Niculae. Într-adevăr, capitanul Universității are probleme. Abrudan probabil abia așteaptă să îi se ofere o șansă.